avut ideea să îmbracem Foarte frumos. sărbătoare în portul ăsta nostru, portul românilor. Un port care exprimă împreună lucrarea atât de frumoasă între popor, între oameni și între biserică de parte. Pentru că noi oamenii facem parte din biserică, care este trupul tainic al Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Revenind la sărbătoarea pe care, iată că încet o petrecem, Paștele înseamnă trecere, așa cum am spus și ieri. Și astăzi noi, prin cântările acestea pe care le-am intonat, am dorit ca Paștele pentru dumneavoastră să fie o trecere nu numai de la moarte la viață, ci și de la un dezechilibru, un haos, la o armonie, la pace și la liniște. Să dea Bunul Dumnezeu ca și în continuare să aveți parte de pace, liniște, pentru că asta înseamnă sărbătorile. Și dragostea ce vă leagă să vă aducă aproape nu numai de sărbători, ci și în celelalte zile ale anului. Și Bunul Dumnezeu să vă rânduiască tot ceea ce este mai bun și mai frumos. Și din partea noastră vă așteptăm ca duminică să ne susțineți la concert la Rădăuț, la Catedrală. Acolo vor fi mai multe formații, va fi o duminică frumoasă, duminica viitoare, duminica Tomei, una duminică după Paști. Acolo vom ține tot așa cântările acestea pe care le-am cântat aici în fața dumneavoastră, le vom cânta și acolo. Și de duminica viitoare, corul din spatele meu îl veți găsi la strană. Împreună cu celălalt care este, vor cânta de acum împreună Sfânta Liturghie. Dumnezeu să vă ajute, Dumnezeu să vă binecuvânteze.